Așa cum am pornit și mulți alți antreprenori dintr-un garaj în Oradea, unde am deschis un mic magazin naturist. Eu și soția mea tocmai ce terminaserăm niște cursuri de nutriție și terapii complementare și căutam niște soluții pentru o alimentație sănătoasă, practic. Provocarea, poate principală, a fost să menținem un ROAS la un nivel acceptabil și în același timp să creștem și vânzările. Un obiectiv destul de îndrăzneț, aș spune eu. A contat foarte mult partea de prospectare pe care ei au făcut-o și modul în care ne-au contactat și ne-au realizat auditul și tot feedback-ul ulterior. A contat foarte mult, n-am simțit presiune, ceea ce pentru mine e important, adică dacă mă presez, nu o să se întâmple. Am simțit că potențial există și atunci am zis hai să dăm o șansă colaborării. Totul până acum, față de ce am avut înainte, în toți anii dinainte, practic, o comunicare foarte bună, un nivel de cunoștințe tehnice foarte, foarte bun, modul de raportare al rezultatelor, dar pe primul loc cred că totuși rămâne comunicarea, asta e cea mai importantă. Rezultatele au început să apară destul de la început, aș putea spune, și asta ne-a dat încredere că am făcut alegerea potrivită. Am reușit să menținem un ROAS sănătos pentru business-ul nostru, dar am crescut în același timp cifra de afaceri, iar noi suntem mulțumiți cu rezultatele până în prezent. Comunicarea în primul rând și faptul că acoperiți toate canalele. Noi înainte, de exemplu, nu aveam partea de TikTok implementată. Am găsit tot ce aveam nevoie pe partea de marketing și de SEO la voi. M-a contat foarte mult să avem toate serviciile într-un loc. E mult mai ușor de gestionat. Le spune să nu mai stea pe gânduri și să vă dea o șansă. Chiar merită, sincer le spun, merită să încerce. Cu siguranță vor vedea îmbunătățiri în bine în strategia de marketing și în rezultatele pe care le vor obține.